Dar când nu ai expunere la alte filozofii alternative și ai expunere la o singură filozofie, la un singur mod de gândire, atunci se poate spune că ești la creier într-un anumit fel, în sensul că tu nu poți gândi altfel. Ați văzut cum arată oamenii aceștia? Am văzut, da. Am văzut. Privirea lor este ceva îngrozitor, te sperii cum îi vezi. Exact, da. Parcă privesc în gol, parcă... Deci, să manifestăm pentru a trei și jos Băsescu. Clar. Da. Manifestăm pentru Atena 3, jos Băsescu, banditul. În timpul nostru se folosește un alt termen, thought reform, reforma gândurilor, reforma gândirii, care, thought reformul este mai mult, descrie procesul prin care se folosesc doar mijloace psihologice, fără tortură psihică, pentru a distruge, a destructura psihicul cuiva și a crea o nouă identitate pe baza aceasta, care să fie subordonată unei ideologii sau unui grup sau unei idei religioase. Este o atitudine paranoică. Noi suntem puri, noi avem teologia pură, noi avem doctrina pură, suntem perfecți. Lumea din afară este de diavolul. Când această dihotomie, noi, grupul nostru mic și lumea și restul lumii. Când totul mai de afară este de diavolul, ai o paranoie, o teamă de tot ce e în afară. Și totul e bun numai în grupul tău este bun. Un alt tehnic, am spus, este frica. Să te temi de tot ce e din afara grupului. Dar cred că este momentul în care, așa cum spuneam, să vedem cât de mulți suntem. Să vedem, de fapt, dacă putem merge până la capăt sau acest regim nu ne va închide doar pe noi. El este pus într-o stare de stres extraordinară. Un om la care este pus într-o stare de stres, de anxietate, de teroare, de scârbățenie, de oboseală fizică și psihică. Și el caută disperat să iasă din acest stres. În momentul când stresul ajunge la maxim, să oferă o soluție pe unde să iasă. Și această soluție este o nouă identitate. Întrebarea este, după părerea mea, ce vom face noi de acum înainte? Și când spun ce vom face noi de acum înainte, nu mă refer numai la ce vom face noi, că nu vom avea un acoperiș deasupra capului. Nu. Ce vom face noi de acum înainte cu acest sistem oribil care vrea să ne omoare. Și atunci să vin că să expun la o singură sursă de gândire. Deci, dar practic de expui la un singur mod de gândire permanent, ajungi pe la creier. Nu e de la noi din lume. Are nume românesc, deci nu e de la noi din țară, a venit din altă țară. Eu nu știu ce am putut să caracterizăm. E neamț. În momentul în care apelezi tot timpul la un simțământ de frică, vezi că afară există o conspirație împotriva noastră, că e o paranoia tot timpul. Noi avem adevărul pur, ei alții nu au adevărul. În momentul ăsta ne-a spălat la creier. Căutăm o picătură de adevăr în țara asta și o găsim la voi. Dacă nu le vom găsi, înseamnă că suntem prea slabi și n-am meritat să vedem până la urmă cum adevărul triumfă. Dar am sentimentul că suntem mulți, suntem buni, suntem cinstiți, nu suntem deloc ca ei, n-am furat nimic. Eu aș spune că cei care sunt labili emoționale, cei care au o nevoie puternică să fie aprobați, cei care se tem de respingere, cei care în general nu au gândire critică. Dacă știți să-mi dați vreo sarcină de făcut, eu o fac. Nu știu să iau inițiativă. Care din elementele pe care le vedeți ar putea să însemne spălare la creier? În primul rând, apelul la frică. În al doilea rând, apelul la puritate doctrinară. Și deci apelul la puritate, la puritate utopică, să zic așa. Și am sperat că poate să fie un loc în care să fie spus adevărul. Un element de spălare de creier este să-ți dea un simțământ de vinovăție. E vorba, dacă îi lăsăm, să frângă și ultimele speranțe pe care le mai aveam. Acum, întrebarea este ce vor face acum telespectatorii Antenei 3. Vor rămâne doar telespectatori sau vor alege să se implice mai bine? Spun ceva, o persoană care a fost expusă la un singur punct de vedere, la o singură teologie, o singură filozofie și a ajuns la o anumită vârstă, nu mai poate gândi în afara sistemului. Da?
Deci în cele mai multe cazuri sunt pierduți. Nu stăteau zilele când am auzit că e la afară. Nu mai rezist, fără ei nu rezist. Să ne păstrăm gândirea noastră, să învățăm să gândim critic. Nu până la paranoia, vreau să zic, să gândim și pozitiv, dar și critic. Să învățăm să nu ne conducem după emoții, ci după rațiune. Să învățăm să ne ținem capul pe umăr, cu alte cuvinte. Eu cred că este foarte important acest lucru și lumea a devenit tot mai periculoasă. Trebuie să privim totul cu lingură de sare. Și la TV, la radio, talk show-uri, ce citim, ce vedem, ce auzim și în predici. Ne impresionează ceva, să spunem stai puțin. De ce simt ceea ce simt? De ce mă impresionează acest lucru? Oare chiar îmi oferă ceea ce promite? Adică eu cred că trebuie să învățăm să avem această atitudine. Ar trebui ceilalți care sunt cu creierele nespălate să vină să fie spălați, să afle adevărul. Oamenii de la antene vin cu documente, vin și arată. Ce vrem